și să fie cea mai nouă piesă de la studiourile Big Bang Production pentru cea mai șmecheră particulă din univers, ozonul Higgs. Pentru toți mezonii. Mă întrebam eu într-o seară care e particula primordială. Cercetătorii a scris cum că ar fi bozonul Higgs. Mă întrebam eu într-o seară care e particula primordială. Cercetătorii a scris cum că ar fi bozonul Higgs. Una, două, trei am zis să trăiești bozoane Higgs, că din existența ta să naște materia. Tu ne faci viața frumoasă, fiindcă dai la lucruri masă. Pentru tine noi cântăm, că ne faci să existăm. Când doi protoni se ciocnește, mare energie crește și apare un bozon minor din coliziunea lor. Când doi protoni se ciocnește, mare energie crește și apare un bozon